Bună ziua tuturor și bine v-am regăsit la un nou videoclip. De această dată, după cum puteți observa, avem două variante, varianta numărul 1 și varianta numărul 2. O să vă rog să vă alegeți una dintre cele două variante cu care considerați că rezonați cel mai bine sau să le ascultați pe ambele și să luați doar ceea ce vi se potrivește. Mulțumesc tuturor pentru aprecierea pe care o aveți față de acest canal de YouTube și față de mine. Mulțumesc pentru că sunteți mereu pe acest canal de YouTube și mulțumesc pentru aprecieri. Sper că v-ați hotărât și voi începe cu prima variantă. Haideți să vedem ce ne spune ceașca de cafea la prima variantă. Păi, în primul rând, văd că aici este o situație în care cred că nici nu știți cum să vă mai purtați cu o anumită persoană, în sensul că aveți momente când v-ați și purtat bine, dar cumva această persoană cred că v-a supărat cu ceva, iar acum cumva vă vede ca și cum de această dată vă purtați rău. Dar nu e că voi neapărat v-ați schimbat comportamentul față de persoană, ci așa vrea să vă vadă această persoană acum. De ce? Pentru că nu mai este în avantajul său. Pe lângă asta văd că voi sunteți foarte relaxate dintr-un anumit punct de vedere sau vreți să arătați indiferență, dar de fapt lucrurile nu stau chiar așa. Nu e că puteți să fiți în totalitate indiferent cât de mult v-ați dori acest lucru. De ce? Pentru că voi cred că ați descoperit anumite minciuni, anumite vorbe mai neadevărate din partea acestei persoane și acum nu știți dacă să mai aveți încredere în această persoană sau nu. Văd că există destul de multe bârfe la adresa voastră și nu doar că există bârfe, dar văd că sunt și anumite persoane care cumva vă pun tot felul de piedici sau cumva se bagă în relația voastră, intervine în relația voastră. Mai avem aici o inițială de P. Această persoană cu inițiala P poate să fie vorba de o persoană din zodia Pești, dar nu neapărat, însă văd că este o persoană care cumva își dorește să se reîntoarcă la voi. De ce? Pentru că văd că această persoană parcă aleargă înspre voi și chiar dacă înainte această persoană și-a dorit să fugă de voi, acum cumva vine înspre voi, da? Ceva de această natură. Mai văd aici faptul că aveți inima împărțită în două și nu știți ce să decideți mai exact și ce anume să faceți. În anumite situații, indiferent cât v-ar spune anumite persoane anumite lucruri, parcă aveți niște ochelari pe ochi și nu vreți nici cum să vedeți realitatea din anumite puncte de vedere, însă până la urmă o veți vedea doar cu un pic de atenție. De ce? Pentru că este posibil să rămâneți dezamăgite. De ce? Pentru că vă văd ca și cum ați sta jos sau chiar pe pat, dar stați cumva cu genunchii strânși la piept și parcă plângeți. Sunteți destul de supărate din acest punct de vedere. Că aflați tot felul de lucruri la care nu v-ați fi așteptat. Haideți să vedem. Mai văd aici niște frici care există pentru voi. Poate să fie frica de singurătate, poate să fie inclusiv faptul că poate sunteți însărcinată și nu știți ce să faceți. Mai văd aici inițialele I, N, G, dar mai văd și I, D, A. Mai văd ca și cum cineva se joacă cu niște copii cu mingea. Și asta este un lucru bun. De ce? Pentru că totodată vă relaxează și pe voi.
Mai văd că cineva se reîntoarce la voi, dar este genul de persoană care își urmărește propriile interese. Este genul de persoană care vine, dar cumva vine în viața voastră. A venit și înainte și vine și de această dată destul de brusc, dar la fel cum vine brusc, așa și pleacă brusc. Este un fel de lup care vine la oi, aș putea spune. Și în momentul în care obține ce își dorește, fuge. Văd că voi aici vă gândiți la o propunere din partea unei anumite persoane, dar parcă nu sunteți încă convinse că persoana respectivă vine cu propunerea. Vi se pare că propunerea este cumva destul de departe și nu prea vedeți să fie posibilă și chiar și în momentul în care această propunere este posibilă, parcă totuși nu vă vine să credeți și nu vreți să acceptați această propunere din diverse motive, în special pentru faptul că vi se pare că această propunere nu este o propunere corectă, nu este o propunere cinstită. Văd că aveți un succes în ceva, poate la locul de muncă sau poate în alte planuri pe care voi le aveți, nu neapărat în iubire, dar pentru o parte dintre voi poate să fie inclusiv în iubire. Mai văd inițialele L, P și O sau L, T, I și P, ceva de genul. Indiferent despre ce este vorba, este un succes care la voi poate să fie peste 23 de zile să vedeți exact rezultatul, dar cred că pentru o parte dintre voi este pe termen lung. De ce? Pentru că e posibil să aveți acum o idee de un proiect, să începeți ușor să îl puneți în aplicare și abia pe data de 23 august să fie cumva să vedeți roadele, să vedeți rezultatele de la acest proiect. Nu în toate cazurile este la fel. Pentru unii este mai devreme, pentru alții mai târziu, dar ideea este că veți culege roadele. A venit și pisica să stea lângă ceașca de cafea. Ne spune și ea câte ceva. Bun. Da, încerc să vă arăt cum... Așa, bun. Ce vreau să vă mai spun aici este faptul că mă auzi, mă lași să termin. Ok. Bun. Mai am aici faptul că cineva, voi comunicați cu cineva foarte mult telepatic. Mai am aici un cuvânt... Dana, Mai văd că așteptați un apel telefonic care întârzie să vină, dar de venit vine și acel apel telefonic în momentul în care vine, să știți că este cu foarte multe decizii și cumva trebuie să vă gândiți destul de serios ce alegeți. E cu decizie, nu mai este cu gândește-te și ai timp de gândire, nu, e cumva un telefon în care trebuie să te decizi ce vrei să faci pe mai departe. Atenție doar la ce decizie luați, pentru că mai apoi s-ar putea să aveți regrete. Deci încercați să luați deciziile în așa fel încât mai târziu să nu regretați că nu ați luat decizia corectă.
Posibil ca acest telefon cu decizii să vină de la o persoană foarte dragă. O persoană se poate întâmpla ca persoana să aibă inițiala G, J, P, da? Una dintre aceste inițiale. Sau să fie genul de persoană destul de jucăușă, destul de jovială. Văd că urmează să porniți la un drum care vine cu foarte multe schimbări în viața voastră, chiar dacă voi plecați la acest drum destul de plictisiți sau este un drum care în principiu îl faceți în mod constant, de această dată parcă lucrurile cumva se schimbă, în sensul că puteți afla ceva care vă uimește într-un sens pozitiv, sau poate să se întâmple ceva și cumva ăsta să fie un drum care mai apoi să fiți înlocuiți, să nu mai trebuiască să faceți drumul respectiv. Nu știu, voi acum știți unde faceți în mod constant acest drum, dar e ceva care la drumul respectiv cumva ceva vă uimește și vă dați seama că mai apoi nu mai e necesar să faceți drumul respectiv, că schimbați direcția, nu știu de ce o schimbați sau ce se întâmplă la drumul acela. Mai aveți aici o persoană cu inițiala S, care vă dă niște vești, dar nu sunt vești tocmai drăguțe. Vă enervează destul de tare ceea ce urmează să vă spună persoana respectivă, însă în prima fază nu vreți să dați crezare, nu vreți să ascultați ce vă spune persoana, dar mai apoi stați și analizați mai bine ce vrea să vă spună. Eu cam atât am avut de spus pentru voi cei de la prima variantă și voi trece la varianta cu numărul 2. Ce spui, Mauzi? Ce spune acolo ceașca de cafea? Spui? Ne spui și nouă? Povestești? Bun. Hai să vedem. Aici văd că începem prin a spune că avem o zodia Scorpion Rac. Această persoană ori vine și vă dă niște vești, sau poate să fie un pește. Această persoană ori vine și vă dă niște vești destul de triste, ori este o persoană care suferă destul de mult. Pentru că văd foarte multă tristețe în preajma acestei persoane. Aici poate să fie vorba inclusiv despre o separare. Pe partea de sănătate poate să fie vorba inclusiv de o operație, ceva de genul de spitalizare, de ceva de această natură, niște dureri de spate destul de insuportabile. Da, poate să fie inclusiv la nivelul spatelui ceva, deci aici un pic de atenție din punctul ăsta de vedere. Pe plan sentimental văd că lucrurile stagnează în acest moment, nici n-aș putea să spun că merg în sens pozitiv sau în sens negativ, ci mai degrabă e o stagnare. Dar în același timp, pentru cele care v-ați despărțit de persoana dragă, văd că vă uitați și așteptați ca persoana să se reîntoarcă la voi. Însă să știți că în următoarele zile nu se reîntoarce, mai durează puțin până când această persoană se reîntoarce, dar mai degrabă aici cred că o să porniți pe un drum nou alături de o altă persoană decât de această persoană care a făcut parte din trecutul vostru. De ce? Pentru că văd că aici au existat foarte multe confruntări, mai ales acolo unde sunt copii la mijloc. Aici vorbim inclusiv poate de divorțuri, nu neapărat de separări. Separări din astea între doi iubiți sau... Aici văd că sunt inclusiv persoane care au fost împreună ani de zile, au copii împreună, dar au ajuns până la divorț. Însă acum
parcă totuși se dorește o împăcare, dar nu este, fiecare dintre voi încă nu sunteți suficient de hotărâți în această împăcare. Da, vreți ca cealaltă persoană să vă dea un răspuns destul de clar și destul de pozitiv pentru voi, însă momentan această persoană încă nu vă poate da răspunsul respectiv, pentru că nu cred că știe în primul rând cam ce vrea, cam ce își dorește să facă pe mai departe. Dar mie aici mi este foarte clar, cumva viața voastră se va schimba, dar alături de o altă persoană, nu de această persoană de care v-ați separat, despărțit, cum vreți voi să-i spuneți. În situațiile de trio, văd că aici este vorba de niște decizii care urmează să se ia. Aceste decizii vor fi, dar nu chiar acum, cred că cam peste vreo lună, o lună jumătate, e decizia finală, cum să ziceți, sau cel puțin chiar dacă se ia acum o decizie, dar rezultatul la decizie îl vedeți abia peste o lună jumate. Persoana își dorește să rămână în familie, dar este destul de greu, pentru că odată ce a fost trădată, e mai greu de acceptat și mai greu de crezut că într-adevăr această persoană se poate îndrepta, dar din punctul meu de vedere cred că o să îi mai oferiți o șansă, cu toate că este destul de multă neîncredere, dar totuși în adâncul sufletului vostru sperați ca lucrurile să nu se repete. Dar tot o perioadă destul de lungă tot veți mai avea semne de întrebare și lucrurile nu vor merge chiar atât de bine pe cum mergeau înainte de a afla de toată această trădare. Mai văd aici inițiala M, inițiala D, inițiala A. Aceste persoane cu aceste inițiale vă sunt alături, vă sprijină din toate punctele de vedere și cred că vă ajută cu ceva, în special cu sfaturi care sunt destul de bune, dar vă și sunt aproape pentru a trece mai ușor peste ceea ce vi se întâmplă în acest moment. Da, văd că încă mai urmează o perioadă în care veți fi destul de triști de triste, dar mai apoi lucrurile se vor rezolva și dacă porniți pe un nou drum alături de o persoană nouă, posibil să fie o persoană din zodia Berbec, în momentul acela lucrurile într-adevăr vor merge, dar bineînțeles nu în toate cazurile, pentru că este o etalare generală, nu personală și nu vi se poate potrivi tuturor, dar da, mergând spre o persoană nouă, spre o relație nouă, văd că lucrurile se limpezesc în viața voastră, văd că vă veți găsi liniștea, vă veți găsi curaj, sprijin și așa mai departe în cealaltă persoană, așa poate cum v-ați fi dorit să fie această persoană de care v-ați despărțit, dar lucrurile nu au funcționat atât de bine pe cum ați fi vrut voi. Da, văd că aici nu prea pot să spun foarte multe lucruri pozitive. Aici singurul lucru care pot să-l spun este că dacă într-adevăr doriți să cunoașteți o persoană nouă, lucrurile într-adevăr se vor aranja, se vor liniști pas cu pas, dar dacă vreți să continuați pe același drum cu persoana din trecutul vostru, lucrurile nu vor fi chiar atât de bine. De ce? Pentru că există foarte multă neîncredere și atâta timp cât există această neîncredere, atâta timp cât voi spuneți, să zicem din gură, că îi dați încă o șansă persoanei, dar de fapt din inimă nu sunteți la fel de deschiși și deschise, e clar că lucrurile nu pot evolua atât de bine pe cum v-ați dori. Eu cam atât am avut de spus și pentru voi. Vă mulțumesc că m-ați ascultat și vă doresc o zi cât mai plăcută în continuare. La revedere!